să un clip, dar nu mi-a reușit. Cum vedeți, am făcut aici când am decorat, am uitat când am făcut partea din decorez de Crăciun, am uitat să pornesc, adică am uitat să pornesc aplicația cu care filmez. Și dacă ascultați niște cărări, ce e Maria în colțul din stânga care mănâncă semințe. Marie! Ce naiba? Da, cu atâta gălăgie? Da, Maria mănâncă punga aia de chipsuri. Cu toată gălăgia care poate să facă. Ce pungă de chipsuri? Stai, am uitat-o. Maria, te rog! Maria, filmez! Maria, trezești vecinii. Am acoperit piscina. La ce-ți mai trebuie piscină? Serios, la ce-ți mai trebuie piscină când ai frumos? Săracele pisici le țin aici în activitate. Le-am dat și nume. Dacă vă întrebați, le-am dat și nume. Aici e centrul de adopție pentru pisici. Și păi stai să-ți arăt. Deci că va trebui să facem o casă de Crăciun, dar nu mai contează. Să intrăm aici. De ce sunt urâții ăștia? Ce căută urâții ăștia de monștri? Da, luăm o sabie. Cea mai bună sabie să-i omoare pe tot dintr-o lovitură. O să vă explic și calitățile lor. Că au și calități. Dați-vă, măi, vedeți că e oglindă și vă ardeți la soare. Cum au intrat? Nu înțeleg. Nu înțeleg cum au intrat monștrii ăștia. Maria, nu mai fă gălăgie pe cameră. Maria, dacă vrei să mănânci semințele se mănâncă afară ca toți mafioții. Da, să știți, mafioții mănâncă afară semințe. Adevărații mafioți mănâncă afară semințe. Și acolo nu deranjează pe nimeni. Bun, avem pisica care o cheamă Ana. Îndemânatică, costul. Scuzați-mă pentru scrisul greșit. 64. Yeah. Eu scriu greșit totul, nu știu. Kira. Fițoasă. Vreau să scriu fițoasă. Oh my god. Costă 23 de diamante. Am uitat să pun asta. Bă, da, proastă mai sunt. Iuliana, Rea. Ce-am spus un una. De costă 10 diamante. Deci că am uitat să pun diamante, că sunt prostă. Cosmin. Distre. Băi, eu am scris un de japonez aici. Japoneza care nu înțelege nimeni. Nu poți să înveți. Limba iepurașilor. Cosmin. Destre. Costă 30. Cristina, bun. Costă 25. Andrei. Trimite. Costă 5. Trimit. Vreau să scriu trimit. Să fac. Nu vă luați de nume. Numele sunt puse la mișto. N-am avut nume de pisici și le-am dat lor. Ia unde-i Cosmin? Andrei, scuze. Andrei va muri.
Ce naiba? Copii proști și sunt. Da. Știi că la o pescă să-i pui mâini. Jessica, rea și periculoasă. Costă 10 lei. Ok, mă înțeleg prea bine. Nu mai cumpărați, nu cumpărați pisici. Nu cumpărați pisici că sunt prea nașpa. Sunt nașpa. Marien! Vorbește frumos. Și apropo, vă place noul meu skin? E foarte frumos. Sunt un cadou de Crăciun. Cadou fericit. Cadou vostru. Care nu o să-l primiți. O să aveți coșmarul la noapte. Bun, deci... Ce caută creeperul ăsta? Creeperul! Uite-te ce urât e creeperul. Ta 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 ta. N-am zis că am omorât creeperul. Așa e dansul național. Sărim. Sărim. Și asta e iepurașul dansul iepurilor. Bun. Deci hai să nu mai lungim vorba. Maria, pornesc clipul, gata. Ce faceți? Am terminat de construit această bază. E aici, pe partea asta, trebuie să puneți 10 blocuri. Și pe asta 9 blocuri. Și pe partea asta 7 blocuri. Bun. Și pe partea asta tot 7 și pe partea asta 17. Da? Așa funcționează. Bun, și acum... Stai. Construcția e luată după YouTube, dacă nu știți. Stați. Bun, și acum lemnul deja l-avem. Stai, scuze. Eu m-am uitat pe YouTube ca să găsesc această construcție. Pentru că n-am. Pentru că nu s-au putut inspira din minte. Deci, nu m-am putut inspira din minte. Am căutat case de Crăciun pe YouTube și am găsit-o pe asta. Și mă întreba pe mine ce casă să facă. Păi nu știu ce casă să fac. Și nu te-am întrebat pe tine. Nu, de rău. Nu am întrebat-o serios. Maria doar vrea să se dea șmechere. Mai nu chiar m-a întrebat. N-am întrebat-o. Da, hai să facem cum vrea ea și să zic că da. Că am întrebat-o. Chiar m-a întrebat. Păi n-aveam inspirație ce vreau să fac. Bun, și ne trebuie dark side. Ce e asta? Mă fi uitat. Bun. Ați văzut voi pe filmare? Nu. Pune pauză până